Mihaela Tabără vine cu o dublă premieră astăzi, un clip și o piesă nou-nouță. Bună seara, draga mea! Bună seara! Și ai venit cu întreaga echipă de filmare, Viorel și Rodion, băieții care s-au ocupat de videoclip. Bună seara, băieți! Bună seara! Și haideți să vorbim cum a fost procesul de muncă și cât de ușor ați comunicat. Pentru că a face un videoclip nu e foaie verde, nu? A fost simplu? Nu, nu a fost simplu. Ești sinceră. Da, așa. Pentru că orice lucru, ca să faci ceva frumos, ceva calitativ și ok, este mai puțină muncă, trebuie să depunem toți. Le mulțumesc băieților că iarăși au acceptat, pentru că și la primul videoclip am lucrat cu ei. Și de atunci s-a legat această prietenie și colaborarea. Da, a doua oară a fost mai ușor, da, a fost mai ușor, da, sigur. Deja ne cunoștem, da, și ascultat și împreună sperăm să placă publicului. Da, ideea scenariului cui aparține? Mihaelei sau vouă, băieți? Noi toți am depus așa câte ceva, dar ideea generală îi aparține lui Rodion, pentru că eu cu Viorel ne uitam puțin așa mai sceptic, da. Dar el a zis, mergem așa înainte și uite că deja las pe el să vorbească, să zică dacă... În privința scenariului? Da, în privința scenariului. Te rugăm. A fost o abordare din partea mea numai puțin standard, o lecție că m-am adâncit în sentimente și în motivație omenească, rău, bine, ceva mai etern, o lecție că am scos. Din start, Mihaela mi-a prezentat cânticul, noi l-am ascultat frumușel și după cuvinte, după context, după melodie, după ritmică, se primea că trebuiește nu așa de simplu de abordat situația, dar eu cred că privitorul când o să privească, puțin o să rămâi frapat, o leac șocat. Mesajul de bază? Mesajul de bază este în viață sunt linii albe, linii negre, dar după neagră vine totuși una albă și sperăm că să fie mai lungă decât cea neagră. Da, deci, în linie generale, toți suntem obișnuiți, chiar și eu, de ce nu suntem obișnuiți de obicei să urmărim, să vedem și să punem în evidență în fața micilor ecrane doar istorii cu happy end-uri, da? Dar aici Radu a zis, hai să facem ceva, așa găsim noi o chestioară așa, care să fie mai diferită și facem un final trist, în care personajul principal să iasă pozitiv, să nu iasă, pentru că piesa e una de dragoste. Și aici, uite, mi-am adus aminte numai decât vreau să menționez pe Corneliu Podgros, care s-a ocupat de aranjamentul acestei melodii, maestrul Nicolae Podgros și orchestrele Lăutarii, pentru că cu ei este această piesă în colaborare. În general, ești o persoană fidelă, lucrezi cu oamenii cu care deja ai avut colaborări anterioare. Vedem și câteva scene de la Making of, unde au avut loc filmările, pentru că se vede un peisaj foarte frumos. Dacă luăm de aici, da, aici este vorba despre zona ecoturistică Movila Măgurii. Dacă nu greșesc, este cel mai înalt sau al doilea cel mai înalt loc din Republica Moldova. Am optat să aducem în vizorul publicului ceva nou. Avem locuri frumoase ca Orheiul Vechi, da? Ceva colosal, da. Ceva care nu s-a mai filmat și acolo nu s-a mai filmat nimic și noi am zis să facem ceva nou, frumos și să vedem cum privește lumea. Viorel, atunci când vine o interpretă și spune vreau un videoclip, cât de mult voi vă implicați și în procesul alegerii vestimentației? Sau asta rămâne capitolul Mihaelei? Viorel m-a ajutat foarte mult cu vestimentația. Da, deodată s-a luat melodia, am ascultat-o, am spus ce scenariu și deja să vedem vestimentația. Vestimentația am luat-o de la un teatru, ne-a ajutat băieți. Pentru bărbați. Pentru mine, toată vestimentația a fost luată de la bunica mea de pe tată, Evgenia. Și am avut câteva rochi acolo și au fost toate ale ei din tinerețea ei, cu, nu știu, cu 40 de ani în urmă. Și cine este personajul alături de tine care joacă în videoclip? Prezentați voi sau prezint eu. Este Sasha Neagu. Așa. Arătați foarte bine împreună. Da, un băiat foarte frumos. Ce să zic, un băiat foarte frumos. Îi mulțumesc că a jucat extraordinar. Îmi pare bine că a fost foarte deschis. Tot ce a spus băieții, ce a zis ei, el a făcut. El a făcut chiar mai mult. Mai mult decât, da. Mai puțin, dar
o persoană foarte deschisă și comunicabilă și face absolut tot ce noi îl rugăm. Asta e... Eu din start cam mă temeam, da? Bravo lui, mulțumesc, s-a isprăvit la 200%. Pentru că, de obicei, pentru regizor este foarte complicat să lucreze cu oameni care nu sunt talentați, nu? În cazul vostru, toată echipa era talentată? Tot ce a făcut treaba minunat? Alexandru Neagu deja are experiență de filmare. Da, El s-a filmat și în Dorul Basarabiei, dacă pot să zic, mai multe videoclipuri de muzică populară, chiar și ușoară are. Dar eu l-am ales pentru că știam că o să se potrivească cu istoria ora noastră, ce vrem să facem noi. Și... Mi se pare mie sau ți era frig la filmări? Da, e foarte frig, da, am nimerit niște zile așa mai friguroase, dar noi o cheam așa soarele, când ieșea, repede filmam. Dacă ploua puțin, bine, a fost cam greu, a fost, ce să zicem, că a fost mai greu să ne deplasăm. În cele din urmă, timpul unde obște cerul și soarele a ținut cu noi oricum. A ținut și el, nu pur și simplu, dar e fix în ideea clipului. E cam tot aceeași tristețe și nu așa de tot... Tristețe cerului, da. Da, nu tot în soare. Mai iese și ceva așa cu un oraș în viața asta. Câte procente v-a reușit din ceea ce v-ați propus voi inițial, atunci când ați scris scenariul? După cal. Eu cred că 50%. 50% noi n-am... Noi 50% nu le-am inclus pentru că avem mai multă informație. Asta vreau să spună Radu. Noi am făcut mai mult decât trebuia. Deci asta am vrut să spunem și poate mai facem un videoclip cu imagine care au rămas. Eu am zis, scoatem sincroanele lui Mihaela și facem un concret. Deci s-ar mai putea să apară colaborări, mai ales că Mihaela este foarte productivă și de fiecare dată vine cu lansări. Eu sunt fidelă, eu nu-mi schimb cu orchestra Lăutare, băieții nu-i schimb, doar... O prietenă adevărată. Da. Tu ai asistat la montaj? Da. De ce? N-ai încredere în băieți? Am încredere, dar știți cum fiecare interpretă mai tinerele așa, pentru că am și eu niște cerințe, aș dori să arăt așa, niște cadre, unde eu să arăt mai bine, să știți chestii de asta, fetești, cum se zice. Oricum am avut încredere și am rămas după, cum a zis Rodion și Viorel, așa a fost până la urmă, nu am pus eu palma că nu doresc așa sau... Mihaela, de azi înainte, unde vedem videoclipul? Deja este pe YouTube, pe internet, pe toate site-urile de socializare. Și rămâne deja televiziunea să-și facă treaba și să-l difuzeze, nu? Asta este. Eu vă mulțumesc tare mult și pentru că ați venit astăzi, toată echipa, să ne aduceți așa pe tavă produsul acum scos din cuptor. Și, într-adevăr, când aveți colaborări, să ne dați de știre ca să ne reîntâlnim aici. Vreau să vă mulțumesc, numai decât vreau să mulțumesc mamei mele, pentru că tot ce s-a organizat, am filmat la mine în satul Coșcodeni și tot ce s-a organizat, pentru că au fost nevoie de foarte mult oameni, cai, căruțe și ea a organizat totul. Îi mulțumesc și spun că o iubesc și... Și este acel om care stă aproape de tine de fiecare dată. Așa este. Bate vânt de primăvară, așa se numește. Da. Și eu zic că telespectatorii trebuie să urmărească neapărat acest videoclip acum pe final de emisiune. Noi vă spunem la revedere și nu uitați că mâine ne revedem tot aici. Numai bine, o seară frumoasă! Vânt de primăvară, bate vântul, numai la tine, neguță, mi-e gândul. Bate vântul și florile înfloresc, dar eu nică tot la tine mă gândesc. Bate vântul și florile înfloresc, dar eu nică tot la tine
cum am mai stat lângă poartă și să cântăm dragostea, măi neicuță, care odată ne lega, măi neicuță, și să cântăm dragostea, măi neicuță, care odată ne lega, măi neicuță. Hai vino neicuță iară, eu te aștept seară de seară. Hai vino neicuță iară, eu te aștept seară de seară. Te știam ce ai neicuță tu în gând, nu credeam din ce ai spus niciun cuvânt. Mi-ai spus ca să am răbdare, măi neicuță, și o să facem nuntă mare, măi neicuță. Mi-ai spus ca să am răbdare, măi neicuță, și o să facem nuntă mare, măi neicuță. Când ți-o fi neică mai bine, gândul să-ți fugă la mine, și când ai vrea să iubești